2012 nu și-a făcut intrarea în ruralul Vasluian așa cum și-ar fi propus autoritățile județene. Bugetul împărțit destul de haotic, potrivit coaliției de guvernământ și echilibrat, cum spun mai marii județului, au determinat oarecare temere în rândul edililor, care trebuie să transforme orice firmitură în aur pentru a-l valorifica ulterior în modernizarea comunității pe care o conduc. În caz contrar, cum s-ar mai prezenta ei în fața electoratului în câteva luni? În anul 2011, pentru Comuna Crețești, simțiți că ați reușit, în ciuda piedicilor sociale, materiale mai ales, să puneți la punct anumite elemente ce țin de civilizație, practic. Da. N-aș zice că principala problemă a comunităților rurale ar reprezenta materialul uman. Chiar să știți că de multe ori în mediul rural găsim mult mai multă înțelepciune decât s-ar aștepta unii. Găsim uneori bun simț care excede, dacă luăm o unitate de măsură valabilă și pentru cei din mediul urban, așa că fără a face o pledoarie pro domo, cred că nu materialul uman din mediul rural este problema, ci modul cum este tratat acest material uman și cum noi ne aplicăm asupra nevoilor acestor oameni. Pentru că dacă la ceea ce spuneați dumneavoastră legat de cheltuielile sociale care sunt uzuale în mediul rural, să știți că ele nu sunt mai mari, vorbind pe cap de locuitor, nu sunt mai mari în mediul rural față de urban. Dimpotrivă, sunt mult, mult scăzute. Cu edilul Comunei Crețești v-am făcut cunoștință chiar din primul său an de mandat. Au trecut de atunci luni și săptămâni. De aceea, acum 2012 este un an foarte dificil pentru toți edilii, căci trebuie să-și demonstreze măiestria de buni contabili, chiar și pe ultima sută de metri, am considerat că ar fi interesant să-l provocăm la un scurt metraj al administrației locale, cum era și cum este. Infrastructura este uneori, nici nu se poate vorbi de infrastructură. Pur și simplu, așa cum a hărăzit natura condițiile unei așezări, așa au rămas, din păcate. Cel puțin în județul Vaslui sunt foarte multe comunități. Eu vorbesc de cea pe care o păstoresc, Comuna Crețești. Când am ajuns aici, să știți, când am ajuns în funcție de primar, să știți că 80% din drumurile comunei erau propice culturii cartofului, adică era pământ afânat pe drumuri și putea fi făcut mușuroi oriunde, ca să știți, cartofii au nevoie de un mușuroi. Așa. Ei, să ajungi să ai în 3 ani de zile în condiții de maximă austeritate, să ai absolut toate drumurile pietruite, să ai 5 km de asfalt cu artere care brăzdează cele două localități principale, să ai un program european care îți va asigura asfaltarea în totalitate unei al treia localități, este, fără falsă modestie, o realizare care te poate la un moment dat face să te mândrești, dar ținând cont de standardele la care ar trebui să fie o comunitate umană, suntem mult, mult în urmă. Chiar cu aceste eforturi fantastice pe care le-am făcut, aducând fonduri, suntem extraordinar de rămași în urmă, cu atât mai mult cu cât avem o boală cumplită, boala sistemului nostru politic. N-aș vrea să mai folosesc sintagma asta de clasă politică, când deja m-am îmbolnăvit de la ea. Începem proiecte, începem investiții. Ne pare bine că am început o investiție, dar ea rămâne în nu în conservare, pentru că în conservare ar necesita fonduri. Rămâne în nelucrare o perioadă care deja o compromite ca și investiție.
Am început concret, spun, am început alimentare cu apă pentru localitățile de bază, Crețești, Crețești de Sus, care de fapt creează o singură localitate. Am început alimentarea cu apă acum 3 ani de zile. 2 ani de zile am stat. Un an am lucrat masiv, 2 ani de zile am stat. Și au trebuit să am stat, au stat lucrările. Iar eu a trebuit să stau în genunchi la înaltele porți sau la satul cu deputați, cum spuneți dumneavoastră, ca să plătesc datoriile pe care le făcusem față de firmă. Firma, văzându-mă om serios, s-a crezut că chiar am să-i plătesc lucrările. La finele lui 2011 v-au parvenit niște bani? Da, și întâmplător la finele lui 2010, la finele lui 2011, deci munca de un an de zile, se vede la sfârșitul anului că mi-aduc banii să-mi plătesc datoriile. Vă referiți în speță la munca aceea pe care o duceți permanentă cu oamenii care... Cu oamenii care împart fondurile, asta e socoteala. Ce să-i face? Din păcate este așa, cu toate este foarte greu de înțeles. De ce? Dacă este un plan național, pentru că este un plan național de dezvoltare a infrastructurii, așa se cheamă asta. Aprobat printr-o ordonanță 7, nu are importanță actul normativ. Vorba este că este un program național, s-au alocat niște bani, sau se alocă anual. De ce, domnule, începem pe acel program anual 100 de investiții când niciuna din celelalte nu le-am terminat? Și chiar este firesc și este normal, alocăm atâtea fonduri cât să terminăm investițiile începute, eventual la un excedent, începem alte lucrări ca ăstea să se... programul să meargă în continuare. Vreau să vă întreb, de câte ori ați fost contactat de reprezentanții unui minister în funcție de problemele cu care se confruntă țara, cu o statistică clară, cu problemele, cu minusurile localităților din comună, în așa fel încât pe marginea acestor statistici ulterior să se facă astfel de programe, pentru că dacă ar porni probabil de la astfel de statistici și la cifre concrete, sigur soluția ar fi cu totul alta. Da, e interesant punctul dumneavoastră de vedere și mi se pare logic, așa ar fi. Ca să vezi care este situația din țară, un ministerul ar trebui să se intereseze, pe specialitatea lui de situația din teritoriu. Ei, lucrurile nu stau așa. Dacă mi-aduceți un primar care e contactat de un ministru să-l întrebe care este situația la dumnealui în localitate, nu spunem municipiu, oraș, comună, atunci eu, acel ministru, nu l-aș schimba din funcție până bunul Dumnezeu nu l-ar lua de pe pământ. Ori nu există așa ceva, nu te contactează niciun ministru, domnule. Trebuie să te duci, stai la un rând lung acolo, când ai ajuns, te întreabă ce-i cu dumneata, îi spui la ce-ai venit, ori se informează dintr-un calculator care este în față, ori cheamă o secretară, dumnealui este de la Crețești, situația e de situația, în situație apare culoarea politică, număr de votanți, număr de electori, număr de votanți și împărțirea lui pe forțe politice. O, atacă ți-ai acolo, 1000 de... și o ia împărțit între 4 partide. Avem mare lucru a discuta, nu? Vom vedea, vom vedea. Se poate. Au călcat modalitatea asta de alocare a fondurilor este nu numai discriminatorie, dar eu văd criminală. Cum să-mi spun, în funcție de numărul de locuitori, îți aloc fondul. Cum număr de locuitori? Adică, într-un loc unde sunt 3 oameni, ăia pot muri, dacă într-alt loc 10, de-aia trebuie să avem grijă. Se poate așa ziua. Nu este un criteriu ăsta. Nu este deloc. Dacă este o comunitate constituită, că se cheamă ea sat, cătun, comună, oraș, ei, de comunitatea aia trebuie să avem grijă că să aibă strictul necesar funcționării acelei comunități. Când ea are drumuri, apă, canalizări, de bază, școală. Tot ce trebuie, ei, atunci rămâi, te-am făcut păpușă și trecem la următoare. Dar așa cum să neglijez tu pe ăla care are numai 1000 de locuitori și mă duc la ăla care are 1500? Iar repartizarea la ultimele alegeri a fost altfel decât... E ceva de nedescris. Și pe același segment, cu siguranță, am putea spune puțin și de cât de des au călcat ai noștri din Parlament aici în comună. Ei, poftim, cât de des. Acum știe toată lumea cât de des calcă.
Sunt alegeri. Nu, cred că nu e neapărat ideea de a călca propriu-zis fizic în acest teritoriu, ba chiar așteptăm, ba chiar telefoane, interese, probleme care ar putea fi puse pe tapet mai departe. Nu, dar nu înțeleg. De ce să nu calce fizic? Păi, au fost alegeri uninominale. Sunt colegii. Păi cum? Un deputat și un senator are un colegiu. Cum să nu treci prin colegiu care te-a votat? Mi-ai venit, mi-ai spus să-ți adun 500 de oameni. Ți-am adunat 500 de oameni. Le-ai vorbit și ai spus când ai să devii deputat, ai să faci aia și aia. Ai devenit deputat. Te-au mai văzut oamenii ăștia? Pe dumneavoastră nu te-au văzut, dar pe mine mă văd în fiecare zi. Și zic, domnule, ce mai face domnul deputat ăla? Că ne-a promis, că ne face, că ne drege. Ma tale, te duci pe la el, vorbești, nu? El nu știe, săracul bietul om, că eu îi spun că mă duc la București și eu când ajung la București, îi plecat în Japonia. Mă întorc înapoi, ce să fac? Asta e situația. Și mai trag o dată, că la luat în plic. Toate proiectele sunt toate. Majoritatea proiectelor sunt făcute bine. Merg, sunt finanțabile. Se ajunge chiar în situația de a fi semnat contract de finanțare. Dacă nu ai cofinanțare, nu poți să faci. Am ajuns cu un astfel de proiect, nu e nicio problemă. Fac împrumut. Păi da, dacă să faci dumneata împrumut, îți trebuie aprobare de la un organism național. Dacă tu, Comuna Crețești, poți, ai voie să te împrumuți datoria ta către banca respectivă, trecând la datoria publică. Și este firesc să fie acceptată suma respectivă la datoria publică. Și spunem, politicos, foarte politicos, pardon, nu poți să te împrumuți. Păi da, dar am de făcut asta și finanțează Uniunea Europeană. N-avem ce să discutăm, până te finanțează, Uniunea Europeană nu finanțează. Uniunea Europeană decontează cheltuielile efectuate. Deci tu trebuie să ai banii să-ți plătești lucrările după ce ai achitat Uniunea decontează. Nici așa nu găsești. Și atunci... cum să absorb fondurile europene? Dacă nu te sprijină decidentul, nu poți. Decidentul se cheamă autoritate de management mai nou și astea sunt în genere ministerele. Ministerele, da. Sort. Iată de ce, probabil, indiferent de cât de mare sau mic ar fi localitatea pentru care încercați să ridicați tinerile vrăsare, pentru că modernizarea localităților are la bază acest deziderat, nu acela de a determina tineretul să rămână la sat, zic eu, cât de cât. Prioritatea, de ce am înțeles, pentru domnul primar a fost până acum infrastructura, cel puțin, și cât de cât sistemul de apă, canal, alimentarea cu apă, în primul rând. Prioritatea oricărui edil, asta este infrastructura, pentru că în rest, sprijinirea investitorilor sau cele de toate celelalte, ele nu că sunt împinse pe un plan secundar, dar aici ai cu cine colabora. Colaborezi cu investitorul, e altă socoteală. Face parte din strategie? Asta sigur că da. Sigur că da. Dar infrastructura este pe spatele tău, administrației publică locală. Dacă n-ai dezvoltat-o asta, nu-ți vine nici investitorul, nu-ți determini nici tinerelul despre care spuneați dumneavoastră să rămână aici, dar din păcate nu ai cu ce să duci la cimitir nici pe cel bătrânel care vrea să plece de tot. Să ajungi în situația în care este impracticabil drumul către cimitir. Oameni buni, trebuie să înțeleagă ăștia. Sunt localități cum este asta, cum e Crețeștiul nostru. Situația de față, și în general în județul Vaslui, pentru că eu cunosc bine județul, în general în județul Vaslui, asta este așezarea localităților, pe teren în pantă, pe vârful dealurilor unde sunt locuințe, anii ăștia din urmă care au fost deosebit de secetoși, mai puțin anul trecut, dar către anul trecut, 2010, așa, în 2011, din vară și până la Crăciun, n-au căzut, nu avem loc unde să fi căzut 10 litri de precipitații. Fântânile au secat. Bieții oameni așteaptă să le ducă apă. Știu că au început alimentarea cu apă de 3 ani. Își pun și ei întrebarea și cum să le răspunzi. Dom'le, stai un pic, de 3 ani a început,
Ne-am tras mai mult decât atât. Le-am dus conducta până în casă. Și stau și se uită la conductă. Pentru că nu sunt în stare, nu suntem în stare să finalizăm o astfel de lucrare care este din minim bun simț pentru o așezare umană. Și stau oamenii care, deci în vârful de undeva de la 4 km, care avem noroc că avem câteva cejmele la șosea. Care cu butoaiele și duc. Dacă nu vă închipuiți să fac și baie cu apa aia, că e prea scumpă. Asta este situația, din păcate. Deci să înțeleg că oricum ați primit niște bani pentru a continua lucrările pe acest segment. Nu, am legat de apă, că mă rog, nu numai apa. Dar nu, anul acesta se va finaliza? Nu pot să spun că se va finaliza. Deocamdată am plătit lucrările care s-au făcut până acum. Și nu i-a determinat. Pentru că rețeaua este realizată aproape în totalitate. Deci rețeaua este gata. Puțurile sunt făcute. Nu este făcută aducțiunea și rezervoarele, ca chestii care s-ar face în 2 săptămâni, treaba rezolvată. Dar constructorul, din dată, și l-am ținut 3 ani de zile cu datorii de 16 miliarde, pentru care omul și-a plătit TVA-ul și datoriile la stat, mai vine acum să mai facă pe datorie încă de restul banilor lucrării? Nu mai vrea, sigur că dar omul zice, domnule, dacă îmi dai banii, merg în continuare, dacă nu. Și eu de unde să-i dau? Dacă nu-i primesc. Bani, bani, bani. Nu ne întrebăm cine i-a inventat, ci mai degrabă cum trebuie direcționați, pentru că apoi să nu te trezești cu oameni în curtea primăriei, deloc menajându-te. E bine, domnul Gălățeanu ne explică faptul că a fost nevoit chiar să tragă și microbuzul pe dreapta în curtea primăriei, pentru că nu și-a putut permite să aloce suma necesară anvelopării autovehiculului. Asta nu înseamnă că toți elevii care ar fi trebuit să fie preluați de microbuz stau acasă pe timp de viscol sau ger. Ai microbuz. Microbuzul ăsta, în general, oricine are o mașină acasă știe chestiunea asta. Asta nu aduce venit. Asta cheltuie. Și dacă bine vă aduceți aminte, în toamna anului trecut s-a introdus obligativitatea cauciucurilor de iarnă. Păi, la un microbuz, cauciucurile de iarnă ar cam costa să duc undeva peste 30 de milioane. 30, 35, 40 de milioane, mă rog. Nu mi-am permis să fac așa ceva. Mai mult decât atât, considerând că merg pe drumuri comunale și județiene cu acest microbuz, n-am avut banii suficienți să-mi achit nici rovinieta. Și acum sunt în situația în care trebuie să plătesc la drumuri naționale o amendă de vreo 15 milioane, bașca... 1500 de lei? Ceva sau? De, 1500 de lei, da. 15 milioane, da. Și o despăgubire de încă 15 milioane, nu știu despăgubire pentru ce, probabil am strâmbat o linie pe undeva. A ieșit copilul ăsta cu microbuzul un pic în drumul național. E durere mare. Deci Republica te penalizează imediat, nu te întreabă că ți-au dat bani pentru așa ceva. Mai mult decât atât, nu m-a prins încă nimeni și nu m-a întrebat de ce nu port cauciucuri de iarnă la papuși ăștia, la mașină. Dacă mă mai prinde și cu asta, trebuie să plătesc și amenda și cauciucuri, chiar n-am de unde să cumpăr. Deci nu există absolut nicio portiță? Nu există, nu sunt portițe din astea, așa că dacă am avea bani... Bugetul cât de cât? Nu, bugetul... Mașinile astea mai trebuie să revizuite, reparate, ulei, carburant și toate celelalte, așa încât nu putem să alocăm un buget din ăsta să întreții mașina la limitele prevederilor legale. Nu, de unde? Asta în cazul acesta, când va fi, să spunem, o zăpadă mai abundentă... În cazul ăsta am avut și situații din astea, nu va trebui să ce? Înhămăm cai la căruț, la săniuț și aducem copiii la școală și stă microbuzul aici, că nu avem să facem. Asta e situația. Sau întrerupem pentru ziua respectivă școala, că nu avem ce face. Nu, adică, sigur, imediat s-ar găsi criticii să spună, păi dacă nu se gospodărește, nu există bani, pentru că n-am de unde, nu pot să-mi permit să aleg între cauciuc de iarnă la microbuz, iluminat public și întreruperea telefonului la primărie sau imposibilitatea legăturii la internet pentru comunicare
online, eu știu, cu instituțiile normale ale statului. Asta este situația. Decontați naveta profesorilor? Decontăm naveta profesorilor. Am decontat anul trecut, am decontat-o. Dar mă tem că nu mai putem susține chestiunea asta. Datorii sunt peste tot, restanțe la deconturi, la ajutoare sociale și cum banii se acordă, după cum se apleacă trestia spre partide, pe criterii ce nu țin deloc de competență, firește că apar și probleme ce țin de respectarea sau nerespectarea celor propuse de la început de mandat. Așadar, tactica de a te descurca e esențială. Bugetul? 2012, după săptămâna cum, viitoare. După cum asta, vedem, toată lumea a început sub niște auspicii, după părerea mea, extraordinar de nefavorabile. Din păcate, până la ora asta, pentru comunitățile, pentru autoritățile publice locale, situația este nebuloasă, pentru că nu putem să ne apucăm de buget atâta timp cât nu avem cifrele pentru alocări bugetare. Mai ales că bugetul nostru, revin, la cel puțin la comune, în mare majoritate, în imensa majoritate, se bazează pe aceste alocări bugetare. Dacă alocările bugetare nu au venit, nu-i cum să te apuci de buget. Plăți nu putem face la sfârșitul acestei luni. Urmează să primim, să spunem, acești indicatori, aceste cifre bugetare. Ele sunt cu 40% sub nivelul anului trecut, în condițiile în care anul trecut a fost 50% față de 2010. Închipuiți-vă cam unde ne și noi din ce în ce trebuie să îmbunătățim situația. Păi cum să o îmbunătățești? Anul trecut mi-ai dat cu 50% mai puțin ca anul precedent, anul ăsta îmi dai cu 40% mai puțin ca și eu trebuie să fac în condițiile în care am proiecte finanțate prin banii europeni și trebuie revin la ceva sunai. Nu, trebuie să asigur. Las partea mea, eu trebuie să plătesc ca să pot să cer decontare. Deci mie îmi trebuie niște bani pe care să-i dau celui care execută lucrarea, după care cu factura și cu ordinul de plată care am plătit, să mă duc la autoritatea de management să-i spun dăm banii înapoi care ți-i dă Uniunea Europeană. Păi n-am banii și care se plătesc. Din dată ce nu am buget, nu am alocare, e zero. Ajungem în situația că am un proiect într-un program operațional comun Moldova-Ucraina-România, programul așa se cheamă POC, program operațional comun, și avem cu Moldova un proiect în comun. Partea noastră e 1.500.000 de euro, asfaltarea unui drum și un autograder pentru comunitate. Bani europeni, sigur, e frumos. Greu tare o trec cu proiectul ăsta. L-am moșut 3 ani. O ieșit, semnăm contractul de finanțare, nu este niciun fel de problemă. În cazul mare, că statul român nu are bani de cofinanțare și ne facem de râs față de prietenii noștri de peste podul de flori. Dincolo că ei au de toate. Dacă noi nu avem, dacă Comuna Crețești nu are banii să pornească ăsta, nici ei nu pot să facă nimic și să duce dracului proiectul. Mai mare rușine. I-am ajutat, i-am deșteptat, i-am prostit. Cum e. Da. Deci deocamdată, domnul primar, e undeva așa, stand-by. Eu vă spun cum este, eu vă spun cum este situația generală. Nu... Vă rog frumos că văd că vă sunt ochii umezi. Nu pe mine mă plângeți. Situația generală este reală. La mine chiar nu sunt probleme. Dacă e pentru liniștea dumneavoastră, eu aș făcu plăți deja de 2 miliarde pentru luna asta, pentru proiectul care l-am în execuție, în centru de zi. El se termină la data la care a fost stabilit. Nu mă joc eu cu chestiuni din astea. Eu vă spun că, în general, este extraordinar de greu și piedicile sunt enorme. Care e povestea centrului de zi? Dați-mi câteva detalii, ca să spun, poate că am și puțin acum. Mă rog, centrul ăsta de zi a pornit ca o idee particulară Comunii Crețești, nu, și nu numai Comunii Crețești. Avem o comunitate îmbătrânită și, în general, este situația localităților de lângă orașe. În general, oamenii stau vara, vin la țară.
Ei stau la apartamentele lor unde au, pe lângă uși, cei care sunt lângă Vaslui la fel. Ei, pentru ăștia, bătrânii ăștia care stau aici iarna, cel puțin, uitați de... Din păcate, ăsta este termenul, așa este situația. Uitați de copiilor. Ii săracii ori n-au lemne, ori n-au o ciorbă cine să le-o facă, ori pur și simplu nu au cu cine să vorbească. Și atunci am zis că am găsit oportunitatea asta de a înființa centrul ăsta de zi, care nu înseamnă rezidența peste noapte. Deci nu cazează oameni. Dar pentru zi are absolut toate condițiile și toate dotările unui centru modern. Adică, cred că la fel arată și în America și în Germania centru de zi. Deci nu credeți că vă spun cuvinte mari. Va beneficia de absolut toate dotările pentru socializare, pentru, eu știu, asistență medicală, pentru un masaj, pentru, eu știu, dezvoltarea de activități, să ia o masă caldă, sigur că da. Ba, mai mult decât atât, intenționez să-l fac într-un fel să se autofinanțeze, pentru că de la bugetul local va fi greu să găsești bani pentru întreținerea asta, pe scheletul unei gospodării agrozootehnice, așa cum era pe timpul din înainte, și o să revenim noi încet la ideea de autogospodărire, pentru că nu era deloc rea. Adică în condiții în care, sigur, o să servim o masă caldă, dar nu ducem să cumpărăm ouă de la piață. O să forțăm niște găini de acolo din curte și ouă pentru el. Nu-i problemă de asta. Dacă o să vrei să ai un pătrunjel în ciorbă acolo, putem să-l punem acolo în curte, pentru că avem suficient. Legislația privind acordarea ajutoarelor sociale s-a schimbat și asta mai puțin în favoarea comunităților, unde, oricum, șomajul este în floare, depășește cu mult rata la nivel de județ, iar locurile de muncă sunt mai mult decât insuficiente. Prevederile noastre legale sunt cam așa. Nu știu dacă există lege în Republica asta, aia privitoare la energia, nu la producerea energiei nucleare, cred că nu face referire la primar, dar în general toate fac referire la primar. A fost o perioadă, anul trecut, nu s-au plătit indemnizațiile pentru însoțitori la persoane cu dizabilități. Ne s-au adus acuze extraordinare, adrese de atenționare, că primarul este obligat să prevadă din bugetul local fonduri pentru asta. Bun, o înghiți. Primarul. Cine v-a avut astfel de adrese? Cei de la prestații sociale, care au obligația să dea banii ăștia. Deci, da. Ministerul, nu cei de la prestații de la nivelul județului. Așa. În legătură cu naveta cadrelor, pentru anul ăsta, chiar în repetate rânduri, aveți obligația să prevedeți la bugetul local pentru plata ăsta. Există obligația ca de la bugetul statului să prevezi în rezervă acolo o rezervă de intervenție în cazul în care un păcătos din ăsta moare și trebuie să-l duci la ăsta, n-ai cu ce. Eu ars casa cuiva, trebuie să intervii, să-i dai cetățeanului ceva, să-și pună pe, să aibă un acoperiș deasupra cap. Bun, tot primarul este obligat. Toate bune până aici, că e normal, dacă știai că e greu, deși te-ai băgat să fii primar. Dar chestiune, care este posibilitatea acestui primar să facă așa ceva în condițiile în care bugetul local la nivelul unei comunități, ca și Crețeștiu și ca și 90% din mediul rural din județul Vaslui, este asta. Iau de la Maria și îi dau însoțitorului lui Vasile. N-am altă posibilitate de unde. Deci numai din impozite și taxe. Îi pun taxă Mariei ca să-i dau însoțitorului lui Vasile, nu? Bun, la domn profesor de unde să-i plătesc și lui autobuzul până la Huș? Să-i pun tot pe gheata Marie, care are o pensioară și așa de ceapă, de 300 de lei. De unde oameni bun? De unde să are obligația? Bă, știu că are obligația, bine. Și de unde să prevadă? Bugetul ăsta din asta e alcătuit, din impozite și taxe. Impozite și taxe la nivelul comunii Crețești înseamnă 1 miliard anual. Vă închipuiți cu 1 miliard anual, nu mi-ajunge pentru iluminatul public. Ce încasați, efectiv, sau ceea ce ar trebui să încasați? Nu, ce se încasează efectiv. În general, media multianuală, asta este. De unde să
plătești de aici navetă pentru cadre, asistenți sociali, minuni de genul ăsta. Nu, de unde? Dacă organele specializate ale statului nu alocă bani pentru resortul respectiv, noi de unde? Haideți să fim serioși. Nu punem pe aceeași balanță situația unui municipiu, unui oraș, cu cea și a lor, vai de capul lor, cu cea, ăla are posibilități să-și întregească bugetul de undeva. De unde o fi având? Nu vreau să mă refer la ei. La mine nu-i de unde, decât să iau de la ăsta și să dau la ăsta la altul. Nu, și atunci nu-i corect deloc. Nu este deloc corect. Și plus că bănuiesc că vă mai luptați și cu oamenii să încasați aceste impozite, amenzi. Nu. La amenzi, dar în general la impozite și taxe oamenii, avem probleme mari cu cei care au proprietăți, cu... Nu știu dacă v-a spus cineva, după 89 România au fost împroprietăriți. Și ei au plecat, după ce au fost împroprietăriți cu pământ, au plecat la apartamentele lor din București, Cluj-Napoca, Buzău-Sapoca și de unde sau Dumnezeu... De unde Dumnezeu au mai plecat, da. Și proprietățile domniilor lor stau cu taxele neachitate și impozitele neplătite de ani și ani de zile. Ălea sunt durerea. Oamenii care stau aici, locuitorii, din, nu o să pune problemă, bancă, până la sfârșitul lunii februarie nu mai este unul care nu și-a achitat taxe și impozite. Deci nu se pune, vorba e puțin. Nu ai, cât poți să-i pui omul ăsta după cap? Asta e... Haideți să vorbim puțin și de sectorul social, pentru că tot s-au mai schimbat legislația privind beneficiarii ajutoarelor minime, garantate, alocațiile pentru copii și tot așa, creșterea copiilor. S-au micșorat beneficiarii, cum sunt prescurtați, VNG, da. VMG. Hai să vorbim și de sectorul ăsta social. Ca să legăm de ce spuneam mai înainte, primarul este obligat ca până la 31 ianuarie să emită dispoziții de asistare a venitului minim garantat pe 6 luni de zile, pe 5 luni de zile, pardon, acelui care nu și-a plătit datoriile față de bugetul local. E nou. Nou, sigur că da. Ăsta, hai să-i spun, pentru că tot eu i-am dat dispoziție de l-am introdus în venitul minim garantat și trebuia să știe chestia asta. Primarul este obligat să dea dispoziții să insisteze alocația copilului pentru cel care nu și-o plăti datoriile. Primarul este obligat să dea dispoziție să nu mai fie plătit concediu de maternitate a cetățenicii care este în aia 2 ani de zile în care primește indemnizația de creșterea copilului. Păi ce drept? Cum mă încarci pe mine cu asemenea prerogativii? Da, eu, femeii care au născut, indemnizația de creștere a copilului pentru că nu și-o plăti datoria. Păi pentru... De ce mă pui pe mine în relație antagonică cu cineva care nu are absolut niciun raport cu mine? Are absolut... Ce treabă are femeia care a născut cu primarul? Asta cu venitul... Care dosarul acela trece pe mâinile unei instituții? Păi, sigur, de județ. Păi sigur că da. Vezi-ți acolo, trebuie pune alte criterii. Nu mă pune pe mine să... Ăsta nu și-a plătit amenda. Cetățeanul nu și-a plătit amenda, că eu știu, l-a prins cu viteza de nu știu cât. Păi omul ăsta săracul poate o contestat amenda asta. Să duci și cu contestația asta și nu-i zis, dar eu sunt obligat să-i dau dispoziții de încetarea drepturilor, plății drepturilor sale pe 5 luni de zile, fără nicio... Sigur, după aia omul vine și mi-aduce că s-a rezolvat chestiunea, eu sunt obligat după aia să-i dau dispoziții de reluare și plata din urmă. Dacă dumneavoastră înțelegeți, este bine. Eu nu înțeleg nimic. Nu înțeleg. Deci asta... Dacă sunteți pus în fața acestui fapt, va trebui să o faceți? Nu. Știți cum se întâmplă? Uite jarul acolo, ia foc casa. Bine, dă-l de acolo. Nu. Mâna ta, ia. De ce să-l iau eu? Eu la omul ăsta la care mă duc să-l oblig să plătească amenda, mă duc după o lună de zile unde oameni votează-mă.
Cum să-mi spun eu să mă votez, că până la urma urmei, dacă amenda ce i-am dat-o eu, da. Ei, ți-am dat. Dar așa, amenda ce i-am dat-o cineva, deci, aiurea, în țară, nu știu. Nu sunt niște măsuri necesare, pentru că practic și dumneavoastră... Nu că nu sunt necesare, ele or fi necesare. Dar nu le da pe mine, domnule, nu le da pe mine. Atunci, pune-mă aici sau scoate postul la concurs, mă pui administrator public și atunci îți fac ordine, în primul rând. Dar în condițiile în care eu mă duc, ca și dumneata care îi da prostia asta de lege, mă duc la cetățean să mă aleagă nu numai pe mine, și pe dumneata. Domn deputat, dacă nu mă duc eu la alegător să-i spun, votează-l pe domn deputat, că e băiat de... Nu îl votează nimeni pe domn deputat, că nu l-a văzut nimeni și nici n-ar să-l mai vadă. Așa. Ei, domn deputat îmi zice că eu să mă duc să-i încasez amenda la cetățeanul ăla. Și pe mine și pe el tot cetățeanul ăla îl votează. Să duc organul care i-a aplicat amenda să-l determine. Sigur că da. Nu mă pune pe mine. Sunt niște paradoxuri care greu, extraordinar de greu de explicat. Și dacă, zic eu că dacă-s greu de explicat pentru mine, pentru alții probabil că... Statistic vorbind, în cifre au mai scăzut numărul de beneficiari, dar venit minim garantat pentru că s-au mai impus niște condiții. Nu este exclus să scadă, nu se poate, nu-i cum să scadă, pentru că dacă am pune, cel puțin aici așa este situația, dacă am dat ajutor social la toți cei care sunt, oamenii de multe ori din mare bun simț nu vin să... Să-și depună dosarul pentru venit minim garantat. Din mulți dintre ei, să știți că din mândrie, din educația lor, din sunt bătrâni, din ăștia care chiar nu au nici pensii, nu au nimic. Nu vine ăla niciodată să-și pună dosar. Te duci, trebuie să-l depistezi, vină domnule, vină moșule și-ți depune, că nu ai nimic, niciun venit, dai mie de asta, dar ce eu așa am ajuns. Dar, din păcate, pe baza acestui venit minim garantat sau unei forme de venit, oamenii apoi mai pot primi anumite ajutoare. Mă refer chiar și la cele de la Comunitatea Europeană, PIT. Nu ajutoarele sunt problema. Nu ajutoarele sunt problema. Problema cea mare este că pot să ducă la spital. Nu mai spune asta. Altfel nu se pot duce nici la consultații la un medic dacă nu sunt într-un sistem din ăsta de asistență socială. Fiecare cu dreptatea lui. În schimb, asigurarea unei imagini rurale civilizate reprezintă, cu siguranță, o adevărată provocare și pentru primarul comunei Crețești.